Bună ziua și bine v-am găsit! Vom continua cu rezolvarea problemelor de matematică sau pe care le putem rezolva și matematic din testul 14 din culegere Evaluarea Națională 2023 la finalul clasei a 6 Matematică și Științe, editată la Paralela 45 în 2023. Pentru a răspunde la cerințele 1-5, ni se sugerează să citim următorul text. În perioada mai 2012-octombrie 2013, grădina publică a fost modernizată și reabilitată în cadrul Programului Operațional Regional 2007-2013. O atenție deosebită a fost acordată refacerii vegetației. Reabilitarea fântânei arteziene nu a fost inclusă în proiect. Valoarea totală a proiectului, 10,5 milioane de lei, a fost obținută din diferite surse prezentate în tabelul următor. Și ni se prezintă următorul tabel, în care pe prima linie sunt trecute sursele, adică banii obținuți de la Uniunea Europeană, 6,8 milioane de lei, Guvernul României 1,4 milioane de lei și de la Primăria Galați 2,3 milioane de lei. La problema 1 ni se cere să aflăm diferența dintre contribuția Uniunii Europene și contribuția Primăriei Galați. Calculăm diferența și obținem, deci 6,8 minus 2,3, da? 6,8 minus 2,3, adică 4,5 milioane de lei este diferența dintre cele două contribuții, adică răspunsul corect este C. La problema 2, ni se cere să aflăm media aritmetică a celor trei contribuții. Le adunăm, bineînțeles că am obținut 10,5 milioane de lei, cât ne-a spus că este valoarea totală a proiectului, și împărțim la 3, pentru că au fost 3 numere pe care le-a adunat, numere care reprezintă cele 3 contribuții. Și am obținut 3,5. Răspunsul corect la 2 este A, 3,5 milioane. La problema 3 ni se cere să aflăm procentul reprezentat de contribuția Guvernului României din contribuția totală. Adică cât la sută din contribuția totală, da? Deci cât la sută din contribuția totală, pe la sută, noi am notat cu P, cât la sută din contribuția totală înseamnă contribuția Guvernului României. Da? Deci, matematic am scris P la sută din contribuția totală înseamnă contribuția Guvernului României. P supra 100 va fi 1,4 împărțit la 10,5 și scoatem termenul din această proporție, adică 100 ori 1,4 supra 10,5. Am obținut 140 supra 10,5. Amplificăm cu 10, da? Nu avem voie pentru a nu avea virgulă la împărțitor, da? Împărțitorul să nu fie număr zecimal. Și am obținut 13, perioadă 3. Deci răspunsul corect este A, 13, perioadă 3%. Trecem mai departe. În primul proiect, bazinul construit în problema 4. În primul proiect, bazinul construit în 1923 avea forma unui paralelipiped dreptunghic cu dimensiunile bazei de 5 metri, respectiv 6 metri, și adâncimea de 1,20 metri. Calculează câți litri de apă încăpeau în bazinul din primul proiect. Ne reamintim relația, 1 litru înseamnă 1 decimetru cub. Putem lucra direct, deci putem afla volumul paralelipipedului dreptunghic înlocuind dimensiunile sale, deci cu
5 metri, 6 metri, 1,20 de metri și apoi, după ce aflăm, transformăm metri cubi pe care îi vom obține aici calculând volumul în decimetri cubi și apoi în litri. Sau putem transforma direct, eu lucrez mai ușor așa, putem transforma direct din metri în decimetri, da? Și apoi, adică lățimea înseamnă 5 metri, ceea ce reprezintă 50 de decimetri, lungimea 6 metri, adică 60 de decimetri, înălțimea, adâncimea 1,20 metri, adică 12 decimetri, scriem formula volumului, paralipedului dreptunghic, lungimea ori lățimea ori înălțimea, adică 3600 decimetri cubi. Am scris și aici unitățile de măsură, da? Decimetru ori decimetru înseamnă decimetru pătrat, ori încă un decimetru, decimetru cub, iar un decimetru cub înseamnă un litru. Deci volumul este de 36.000 de litri. În a doua secțiune, pentru a răspunde la cerințele 6-10, trebuie să citim următorul text. Grădina publică Galați, cu o suprafață totală de 12 hectare, are ronduri cu flori și gard viu, alei umbroase și diferite tipuri de arbori, printre care castani, tei și platani. Problema 7 trebuie să exprimăm în metri pătrați suprafața grădinii publice. Ne reamintim că un hectar înseamnă 10.000 de metri pătrați, adică 12 hectare vor fi 120.000 de metri pătrați. Trecem mai departe la problema 8. Asta e cealaltă. La problema 8, în urma modernizării au fost plantați 130 de arbori, tei, castani și platani. Știind că numerele teilor, castanilor și platanilor sunt invers proporționale cu 2, 3, respectiv 4, află câți arbori de fiecare fel s-au plantat. Notăm cu T numărul teilor, cu C numărul castanilor și cu P numărul platanilor. Știm că în total sunt 130 de arbori, deci tei plus castani plus platani înseamnă 130 de arbori și mai știm că numărul acestor copaci sunt respectiv invers proporțional cu 2, 3 și 4. Vom scrie ceea ce înseamnă că aceste mărimi sunt invers proporționale. Ori scriem T supra 1 pe 2 egal cu C supra 1 pe 3 egal cu P supra 1 pe 4 egal cu K, coeficientul de proporționalitate, sau cum vrem noi să-l notăm, sau putem să scriem direct T supra 1 pe 2 înseamnă, deci T supra 1 pe 2 înseamnă de fapt T împărțit, da? Linia de fracție înseamnă împărțirea aceasta și putem scrie T împărțit la 1 pe 2, adică T înmulțit cu 2 supra 1 și astfel obținem T ori 2 supra 1, adică 2T. Da? Noi vom scrie direct 2T egal cu 3C în mod analog egal cu 4P egal cu coeficientul de proporționalitate. Și grupăm 2T cu K, 3C cu K, 4P cu K. Deci vom obține 2T egal cu K, 3C egal cu K, 4P egal cu K. Deci vom obține T egal cu K supra 2, C egal K supra 3 și P egal K supra 4. Deci să punem aici o paranteză. Așa. Și
Și ce vom face? Vom înlocui în această relație, deci să notăm noi relația steluță, deci înlocuim T, C și P în steluță și obținem în loc de T vom scrie K supra 2 plus în loc de C vom scrie K supra 3 plus în loc de P vom scrie K supra 4 egal 130. Vom aduce la același numitor. Numitorul comun este 12. Deci pe prima fracție o vom amplifica cu 12 împărțit la 2, pe a doua cu 12 împărțit la 3 și pe a treia cu 12 împărțit la 4. Adică 12 împărțit la 2 amplificăm cu 6, 12 împărțit la 3, 4, 12 împărțit la 4, 3 și vom obține 6K plus 4K plus 3K totul supra 12 egal cu 130. 6K plus 13K în total supra 12 egal cu 130. Putem împărți relația prin 13 și obținem K supra 12 egal cu 10. Deci K va fi 10 ori 12, adică 120. Și acum înlocuim numărul teilor, numărul castanilor și numărul platanilor. Va fi numărul teilor era K supra 2, da? Al castanilor K supra 3 și al platanilor K supra 4. Adică 120 supra 2, 120 supra 3, respectiv 120 supra 4. 120 supra 2, 60 tei, 120 supra 3, 40 castani și 120 supra 4, 30 platani. Și astfel am rezolvat, asta ne cerea, da? Află câți arbori de fiecare fel s-au plantat. Și am aflat. Trecem la problema de geometrie, dar pentru asta trebuie să citim următorul text. Grădina publică are două alei principale prevăzute cu un scoar sub forma dreptunghiului ABCD din figura alăturată, adică acest dreptunghi. Lungimea scoarului este de 500 metri, iar lățimea de 60 de metri. Pe suprafața MNPB sunt plantate flori, adică aici unde am hașurat sunt plantate flori, iar pe restul suprafeței, aici unde am hașurat cu verde, sunt arbuști și gard viu. MB reprezintă o cincime din AB, iar PB reprezintă o treime din BC. Ni se cere să calculăm suprafața plantată cu arbuști și gard viu la problema 11. Haideți să aflăm cât înseamnă MB. MB ni s-a spus că este o cincime din AB. Dar AB este lungimea, adică 500 de metri. Simplificăm. 1 ori 100
și am obținut că MB are lungimea de 100 de metri. Apoi, să aflăm PB. Este o treime din BC. Adică o treime, BC are lungimea de 60 de metri. La fel simplificăm. 1 ori 20, 20 de metri. Pentru a afla aria arbuștilor și a gardului viu, adică ceea ce este hașurat cu verde, putem proceda în felul următor. Din suprafața dreptunghiului, da? Deci din această scădem suprafața florilor. Da? Deci o să avem suprafața arbuști și gard viu. Deci să o notăm arbuști și gard. Arbuști și gard viu înseamnă aria lui ABCD minus aria MNPB. Adică aria lui ABCD, ambele sunt dreptunghiuri. Aria unui dreptunghi înseamnă lungimea ori lățimea. Da? Deci arie dreptunghi. Ne reamintim lungime ori lățime. În cazul nostru, aria lui ABCD va fi 500 ori 60 minus, iar aria celuilalt dreptunghi 100 ori 20. Treizeci urmat de 3 zerouri minus 1 ori 2, 2 urmat de tot de 3 zerouri. Adică vom obține 28.000 de metri pătrați. 28.000 de metri pătrați este suprafața pe care se găsesc arbuștii și gardul viu.